cât de bogat este Jador. Manelistul a recunoscut câți bani are în cont, eu pentru ce muncesc. Să ia un mormânt? Jador a recunoscut cât de bogat este, într-o discuție cu prietenul său, Bogdan Mocanu. Odată cu participarea la puterea dragostei, manelistul a devenit cunoscut publicului larg, iar piesele sale au fost extrem de apreciate. Nu doar vocea sa i-a atras pe fani, ci și atitudinea sinceră și directă de care a dat dovadă în multe situații. Jador este destul de bogat, potrivit declarațiilor sale. Fiind unul dintre cei mai apreciați cântăreți de manele, a ajuns să câștige destul de bine. Artistul a recunoscut că este milionar în euro și vrea să-și achiziționeze un Lamborghini sau un Urus. Cât de bogat este Jador? Jador, milionar în euro sunt deja. Am terminat casa fratelui meu. I-am mobilat tot, tot. Am terminat tot. Acum e momentul să. Bogdan, vă spun eu, că de la el e greu să scot cuvintele. A făcut bani și i-a investit. Și a făcut o casă, două, trei fraților, surorilor. Acum este momentul să se distreze și să se simtă bine. Jador, vreau să-mi iau un Lamborghini sau un Urus. Eu am cheltuit banii foarte corect. Eu pentru ce muncesc? Să iau un mormânt? Mai dau la oameni, îmi iau și eu o mașină. Îl duc la spital și îl operez pe banii mei pe unchiul meu. Rudele mele nu îmi cer bani, toți sunt pocăiți și se mulțumesc cu ce au. Jador a făcut mai multe confesiuni despre sa și ce planuri amoroase are în curând. Bogdan Mocanu, Zin și mie cum te simți vis-a-vis -vis de asta: că toți prietenii tăi încep să facă ușor, ușor copii. Fratele tău a devenit recent tată. Jador, eu n-am o problemă, Dumnezeu știe planurile. El știe fiecare fir de păr din cap când cade. El zice, înainte ca vorba să-ți ajungă pe limbă, eu știu ce vrei să zici. Dacă el știe viața mea, știe tot ce se o să se întâmple înseamnă că el mi-a dat să fac muzică sau el știe. Dacă mă insura vreodată, mă însor, dacă nu, nu. Bogdan Mocanu, dar tu îți dorești. Jador, îți dai seama că mi-aș dori și eu să am o femeie, care să mă înțeleagă, nu să mă zăpăcească. Bogdan Mocanu, dar copii? Jador, îmi doresc o fată, fete îmi doresc.